Plec. Unde? Acolo unde odată mi-a fost bine. Și când revii? Când îmi va fi bine și în prezent. Mai e cu tine? Să vezi cum cedezi în fața propriei remușcări? Nu vreau. Tu meriți să fii fericită în fiecare zi. Sunt fericită. M-am schimbat. Și atunci, de ce pleci? Să înțeleg cât de mult m-am schimbat. Și nu vei regreta? Regretele sunt pentru cei care nu pot iubi. Uneori trebuie să plecăm la tine lângă un om drag pentru a nu-l transforma într-un motiv de ură și pentru a ne putea întoarce. Când o vei face, să-mi spui ce-ți dorești cel mai mult. Vreau ceva ce nu am avut niciodată. Timpul crede în minuni, dragul meu. Iar minunile au o trăsătură specifică. Până la urmă, se împlinesc. Și totuși, aveam atât de multe planuri împreună. Lasă-mă să fac ce vreau. Și vei avea șansa să mă mai vezi. Tot de ce ai nevoie lângă tine, El. Sper să înțelegi asta la timp.